Urmează ceea ce în sfârșit am obținut cu chiu, cu vai și eu. Nu se iau premii, ci se dau. Dar să dau un premiu al meu. Am avut ambiția asta, Senatul Uniter a fost de acord și urmează premiul președinte, care e sever și care dorește foarte mult să aibă dreptate. Și niciodată nu cedează. Se luptă până la capăt. Și cu prieteni, și cu dușmani. De data asta însă sunt obligat de conjunctura favorabilă în care se află acest oraș. Spuneam că suntem în anticamera unui moment istoric, cu Timișoara, capitală culturală europeană 2021. Pentru cei care nu știu, Sibiu a fost în 2007, dar fără ca România să aplice. A fost hotărârea statului luxemburghez de a împărți cu Sibiu calitatea de capitală culturală europeană, ținând cont de rădăcinile istorice, de limbă și de patrimoniu pe care acea zonă geografică din Europa le are în zona Sibiului. De data asta însă România a aplicat, au fost 11 candidaturi românești, 4 rămase în a doua etapă și a câștigat Timișoara. Nu Bucureștiul, nu Iașiul, nu Baia Mare, ci Timișoara. V-ați întrebat oare de ce? Putem face speculații, dar probabil că acolo, la acel juriu internațional, au cântărit greu și motivații făcute loco, adică făcute aici, de către cineva. S-a făcut o fundație. Au venit oameni care să servească ideea. Au căutat motivații, le-au găsit, dar au găsit și o persoană cu totul remarcabilă, care a știut să așeze pe hârtie toate aceste lucruri, să le susțină și să ducă la biruință această extraordinară muncă. Spre ea se îndreaptă premiul meu. Pentru oameni de această calitate, cu pregătire specifică, cu ambiție, cu farmec și aș putea spune cu un anumit tip de romantism care aparține și Timișoarei și ei ca persoană. Premiul președintelui merge către doamna Simona Neumann. Vă mulțumesc foarte mult. Nici în cele mai îndrăznețe visuri nu mi-aș fi imaginat vreodată că voi avea șansa să fiu pe o scenă, în lumina reflectoarelor, alături de Ion Caramitru, având în vedere că nu sunt actriță. Acest premiu mă onorează, mă obligă. Câștigarea titlului de Capitală Europeană a Culturii pentru anul 2021 a fost rezultatul unei echipe mici, profesioniste, căreia îi mulțumesc pentru că mi-a acceptat exigențele duse la extreme uneori. Sigur că acest titlu ne obligă să ne pregătim de acum încolo, timp de 4 ani, și să fim în competiție cu noi înșine. Aș dori să le mulțumesc timișorenilor care au fost alături de acest proiect, să le mulțumesc timișorenilor care nu au crezut în acest proiect pentru că ne-a făcut mai puternici, ne-au făcut mai puternici. Vreau să mulțumesc familiei mele, părinților mei care sper că se uită la televizor, pentru că au acceptat să nu fiu prezentă în viața lor prea des în toți acești ani, și unei persoane speciale din viața mea care mi este alături, mă ridică atunci când nu mai pot, mă consiliază. Este vorba de soțul meu, Victor Neumann. Îți mulțumesc, Victor. Acum știi de ce veneam acasă atât de târziu, în toți acești ani. Eram ocupată cu Timișoara. Oricum nu vii cu mâna goală acum acasă. Și, da, deci am meritat. Vă mulțumesc. Mulțumim! Mulțumim, doamna Neumann, pentru tot ce faceți.